Seara bună, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim. Acum, când noaptea își aprinde luminile, așezați-vă comod, uitați de grijile zilei. Priviți cerul, căci e momentul când luna ne spune povești. Dacă v-aș întreba, care este cea mai mare frică a voastră, ce mi-ați răspunde? Gândiți-vă măcar o clipă înainte să-mi răspundeți. Doar una, cea mai mare. Hai să încerc să ghicesc. Să fie frica de singurătate, suferința fizică sau poate o fi frica de moarte. Azi o să facem cunoștință cu un om care a crezut că are răspunsurile corecte la această întrebare. Un personaj controversat, iubit și venerat de unii, dar și extrem de contestat, hulit chiar de alții. Dar el a fost în cele din urmă doar un om, în carne și oase, care a încercat să găsească rețeta fericirii. Ceea ce ar trebui să facem cu această viață, care el credea că ar fi cam singura pe care o avem. Învățăturile lui au fost acceptate de mulți, chiar introduse mai târziu în practica medicală de către Asclepiade din Bitinia, un faimos medic epicurian. Hai că am spus cuvântul magic! Azi, cum v-am promis, aflăm povestea lui Epicur. El s-a născut în Samos, o insulă din Marea Egee, probabil în anul 342 înainte de Hristos. Părinții lui erau coloniști atenieni. Situația era complicată la vremea aceea, cetățile state se luptau între ele pentru putere, iar oamenii sufereau, trăiau vremuri tulburi. De fapt, nimic nou sub soare. Războaiele, suferința, moartea. Despre tatăl său, Neocle, se știe că era profesor și că venise la Samos cu ceva ani în urmă, beneficiind de protecția cetățeniei ateniene, dar și de o bucată de teren și ceva drepturi. Bărbatul își adusese cu el și tânăra soție. Pe Cherestrate, împreună și-au construit o căsuță nu foarte mare, în mijlocul unei livezi cu măslini. Plantaseră și câțiva butași de vie, se prindeau foarte bine în zona respectivă, era ok. Iar femeia va planta flori multicolore în fiecare primăvară în grădinița casei. Încercaseră să-și facă și prieteni, dar oamenii locului îi priveau cu răceală. Erau până la urmă niște venetici și coloniști pe deasupra. Dar odată cu ei mai veniseră și alții din Atena. Și în timp se închegaseră relații, reușiseră să se împrietenească. Și deși munceau mult, încercau să petreacă timp împreună. Și asta se întâmpla adesea în timp ce lucrau, pentru că se mai și ajutau. De fapt, cunoașteți, așa se întâmpla și pe la noi, pe la țară, când făceau clăcile. Munceau împreună. Și spre seară se așezau în grădina casei, la umbra copacilor, și mirosea atât de frumos a iarbă și a flori, iar bărbații osteniți își potoleau setea cu un pahar de vin. Femeile povesteau despre copiilor sau despre familiile rămase acasă la Atena. Câteodată plângeau împreună, cântau împreună. Își aminteau de visele de noapte, încercau să le deslege, să le afle înțelesul. Cherestate le dezlega cu ușurință. Încă de mică știa că are acest dar. Toate femeile din familia ei îl avuseseră. Iar, dragilor, în acel timp, cum probabil știți, oamenii erau foarte legați de zei, de credința în puterea lor. Fiecare oraș avea cel puțin un zeu, dacă nu mai mulți, ocrotitor. Și ei credeau că viața pământenilor este condusă, mai mult chiar predestinată câteodată de zei.
Magia făcea parte din obișnuință. Existau ritualuri pentru naștere, căsătorie sau înmormântare, dacă vreau să plece într-o călătorie, pe uscat sau chiar pe mare. Muritorii cereau sfaturile nemuritorilor și ocrotirea lor prin intermediarul magilor sau, hai să zic mai simplu, al oamenilor care aveau fir direct cu divinitatea și făceau ritualuri, câteodată sacrificii, animale, la numeroasele temple din lumea grecească. Cu timpul, Cherestate va fi din ce în ce mai căutată pentru puterile ei de văzătoare. Oamenii aduceau daruri pentru zei, vin, ulei de măsline, animale, fructe, primele roade ale muncilor, câteodată chiar și bijuterii de preț. Ca să îmbunezi pe zeii capricioși, trebuie să aduci daruri. Viața continuă așa câțiva ani, liniștită. Ei erau mulțumiți, le plăcea frumusețea și bogăția insulei aflată la 2 pași de Asia, dar nici foarte departe de Atena. Peisajul superb, munții nu foarte înalți, dar verzi, ape limpezi, numai bune de băut. Viile pentru care Samosul era recunoscută, vinul muscat, era exportat în toată zona Mediteranei. Noaptea pusderia de stele. Insula era un mic paradis. Dar avea o mică problemă. Zeii nu le dăruiseră încă niciun copil. Așa că femeia se hotărăște să facă ritualurile pe care le știa pentru a le cere ajutorul. Merge la templul dedicat Herei, se purifică, se spală cu apă proaspătă, depune ofrandele la picioarele statuii zeiței, apoi se roagă ore în șir, cu brațele ridicate spre cer și ochii în lacrimi. Seara are un vis. O femeie învelită în abur îi întinde un popoc de trandafir. Dimineața încă simte bucuria și pacea visului din care n-ar fi vrut să se mai trezească. Știe că zeița i-a ascultat ruga. Da, îi se va naște un fiu căruia îi vor pune numele Epicuros. Parcă predestinat. Știți ce înseamnă? Cel care e de ajutor. Iar după el, încă un băiețel le va mări familia. Epicur va crește, ocrotit de cei 2 părinți. Și va sta cu tatăl său pentru că îi plăcea mult să meargă cu el fie în grădina casei, dar și la lecțiile acestuia când le cita elevilor săi sau le dezlușea tainele științelor, atât cât se știa la vremea aceea, despre stele, despre plante, matematică, lumea așa cum o cunoșteau ei. Iar Epicur asculta și înregistra. Adesea îi punea întrebări tatălui. Fusese și cu mama sa la temple sau pe la oamenii care o căutau pentru puterile ei. La început îi se păruse fascinant. Era și puțin teamă, dar cu timpul va observa că nu toate rugăciunile erau îndeplinite. Se întâmpla adesea ca oamenii să fie dezamăgiți. Desigur, găseau explicații. Așa vor zeii. Nu avem ce face. Capricioși și stăpâni ai cetății făceau doar ce doreau. Apoi, el, când va mai crește, nu o va mai însoți. Preferă lumea deschisă de tatălui, cea a cărților, a întrebărilor. Și încă din adolescență va fi interesat de lume și viață. Cum zicem azi, întrebări filosofice. Nu se știe dacă atunci oamenii o numeau chiar așa, filosofie. Odată cu trecerea anilor, atmosfera pe insulă începuse să se schimbe. Lumea era din ce în ce mai agitată. Cum știți, perioadele de pace erau relativ scurte în vremea aceea. Când împlinește 18 ani, pleacă să-și facă serviciu militar, ca orice bun atenian. Anul 323 înainte de Hristos, cel al morții lui Alexandru cel Mare,
îl găsește la Atena. Aici îi va întâlni pe cei doi filosofi cunoscuți ai timpului său, Xenocrat și Nausifan. Acesta din urmă îi va vorbi despre Democrit și filosofia atomistă. Vă explic. El credea că tot ce exista, universul material care ne înconjoară, era de fapt alcătuit din spațiu și atomi. Că viața omului ar fi o poveste despre atomii care se adună și după un timp se desfac și se dispersează. Că la moarte, așadar, sufletul se rupe iremediabil în particulele sale. Țineți minte aceste idei, ele vor fi mai târziu baza filosofiei lui Epicur. După terminarea stagiului militar, el se va întoarce acasă, să încerce să le fie de folos părinților. Dar pe insulă totul era dat peste cap. După moartea lui Alexandru, cei 4 generali ai săi se luptau pentru supremație. Atena va pierde orașul Samos, coloniștii vor avea desigur de suferit. Localnicii nu se mai mulțumesc să-i privească cu dușmănie, le dau foc la livezi și îi amenință cu moartea. Familia e nevoită să plece, întâi la Mitilene, iar apoi la Teos. Dar tot răul spre bine. Până la urmă călătorește, cunoaște alți oameni, începe să fie și mai interesat de filosofie. Probabil că în această perioadă de 10 ani scursă va cunoaște zona Asiei Mici, va face schimb de idei cu urmașii lui Platon și Aristotel, dar și cu înțelepciunea lumii vechi mediteraneene. Câțiva ani va preda și el în orașele în care a locuit. Și probabil așa îi se va duce vestea și la Atena. Iar când în anul 306 se hotărăște să se întoarcă și el în orașul înțelepciunii, cu banii strânși cumpără un mic teren, mic, la marginea orașului, cu o grădină și o căsuță. Are 35 de ani. E deja cunoscut în Atena. Cum v-am spus, faima mersese înainte. Și cum era de așteptat, după moda lumii și după moda vremii, aici își va deschide propria școală. Dar nu o academie și nici un liceum, nu avea bani. Locul acesta va funcționa mult mai puțin scolastic. Elevii lui veniți din toate clasele sociale se vor întâlni în grădina lui Epicur. Se vor ascunde de arșița zilei la adăpostul copacilor și vor savura, ca părinții lui în insula Samos, câte un pahar cu vin sau o carafă cu apă proaspătă. Sclavii, bărbații, chiar și femeile, erau cu toții prieteni. Glumeau și povesteau câte în lună și în stele. Și despre lună și stele, stați liniștit. Se spune că în timp ei vor alcătui ca un fel de sectă, sau mă rog așa îi privea lumea din afară, în care fiecare contribuia cu câte ceva, fie bani, fie punea osul la muncă, iar Epicur era desigur ca un fel de guru. Ascultat, prețuit, adulat. Și de aici, dragilor, ca de obicei, vom găsi mai multe variante. Eu nu pot să hotărăsc în locul lor, în locul vostru. Alegeți voi. Unii spuneau că acesta ar fi fost un loc al exceselor, că mâncau cu toții, beau și se veseleau fără măsură. Dușmanii lor, direcți, stoicienii lui Zeno, îl acuză că se culcă cu femeile de la școala lui, că își prostituează până și fratele, că ar fi mâncat până ar fi vărsat, că sunt atrași de lucrurile obscene, că el a cam furat ideile filosofice de pe la alții și că da, cum spuneam, aceasta nu ar fi o școală, ci o sectă. Iar discipolii lui vor fi numiți porcii lui Epicur. Și până ziua de astăzi, numele de epicurian te duce cu gândul la o persoană hedonistă care profită excesiv de bucuriile vieții.
Dante, în Divina Comedie, îl așează pe al 6-lea cerc al infernului, cel destinat ereticilor. Dar a doua variantă acum. Discipolii lui vor despre un om care trăiește aproape ca un ascet. Se hrănește doar cu pâine de ovăz, fructe, măsline câteodată, bea mai mult apă și destul de rar vin. Un om bolnăvicios care nu-și poate permite excese. Un om empatic care se gândește la destinul celor din preajma lui. Se spune că ar fi lăsat prin testament libertatea sclavilor săi și chiar cât o sumă de bani. Că el ar fi întemeiat mai mult decât o școală, ci mai degrabă un mod de viață. Iar filosofia lui era ca un fel de medicină preventivă. El îi sfătuia pe prietenii săi, pe elevii săi, să se elibereze de frici. Fericirea în această lume să fie singurul lor scop. Să nu aibă de-a face cu violența sau cu incertitudinea vieții publice, deci să n-aibă nimic de-a face cu politica, să se retragă în comunități private cu oameni care caută adevărul, plăceri, cu moderație și mai ales prietenia. Voi ați auzit de cele 4 leacuri sufletești recomandate de Epicur? Dacă nu, hai să vi le spun eu. Nu vă fie frică de moarte. Nu vă fie frică de zei. Putem suporta durerea și putem atinge fericirea. Prima idee. Nu vă fie frică de moarte. Moartea nu înseamnă nimic pentru noi, pentru că atunci când noi suntem prezenți, ea este absentă. Iar când moartea vine, e prezentă deci, noi nu mai suntem. Pentru că elementele care ne compun, atomii, se despart și nu mai putem simți nimic. Nu mai avem senzații. Cum gândirea unui om implică și corpul lui, când acestea două se despart, ați înțeles ideea lui Epicur. Nu mai avem senzații, deci nu mai putem simți moartea. Atât de simplu. A doua idee de ținut minte. Nu vă temeți de zei. Ei există, Epicur nu îi contestă, dar sunt undeva în altă sferă. Și viața muritorilor nu interesează. Așadar, nu vă mai plecați în fața lor. Nu-i mai deranjați cu rugăminți. Soarta voastră e indiferentă pentru ei. Ei duc o viață perfectă, dar în lumea lor. În cel mai bun caz, îi putem lua de exemplu. Atât. Și el ar fi vrut să șteargă teroarea cu care religiile vremii îi amenințau pe oameni. Frica de moarte și mai cu seamă ce poate urma după aceasta. Chinul veșnic. De aceea era el poate privit ca eretic? Se spune că Epicur ar fi fost un om destul de bolnăvicios, că s-ar fi luptat constant cu durerea, dar așa a putut să constate că cel mai bine se simțea după un episod dureros. Când acesta trecea, el putea să vadă cât de bine e să nu te doară nimic. Apropo de plăceri, de fapt dorințe, cum le putea numi el, unele erau naturale și necesare. Cele simple, de exemplu ca aceea de a mânca sau a bea. Altele însă nu sunt necesare, chiar dacă sunt naturale. Nu-ți trebuie, de exemplu, 10 feluri de mâncare la o masă sau cine știe ce fructe exotice. De ajuns să te Această idee ar contrazice părerea celorlalți despre excesele alimentare pe care le-ar fi făcut cei din grădina lui Epicur. Și ar mai exista încă o altă categorie de dorințe, nenaturale, ci nenecesare, ca aceea de a fi faimos sau să stăpânești lumea, de exemplu. De fapt, după părerea lui Epicur, armonia vieții ar fi obținută prin găsirea și adoptarea doar a plăcerilor utile pentru suflet.
în sănătatea corpului și în lipsa tulburărilor. Cam asta ar fi în linii mari, desigur, părerea lui Epicur despre moarte, viață și fericire. El va trăi după această filosofie practică la Atena, o va și preda în grădina lui fermecată, până la vârsta de 72 de ani. Aflăm că ar fi suferit de pietre la rinichi în ultima perioadă și ar fi avut dureri mari din cauza aceasta. Ultimele 14 zile ale vieții lui ar fi îndurat dureri cumplite din cauza asta. Ni se descriu ultimele momente din viața lui. Într-o cadă de bronz, umplută cu apă caldă, cere un pahar cu vin, este înconjurat de prieteni. Mie mi se pare cunoscută imaginea. Pare trasă la indigo după povestea altor filosofi. Moare în cea mai fericită zi a vieții lui, așa consemnează cei de după el, aceea când a scăpat de suferință. Ei, dragilor, de-abia de aici începe intrarea în legenda lui. Filosofia lui, modelul dus mai departe de ucenicii săi, vor cuceri Roma mai întâi și apoi Italia întreagă și până la cele mai îndepărtate colțuri ale lumii. Seneca, îl cunoașteți, v-am spus povestea lui, va vorbi cu respect despre el, că morala lui Epicur este sănătoasă, dreaptă și austeră. Nici vorbă de excese. Poetul Lucrețiu va găsi inspirație în filosofia lui. Vorbește despre ea ca despre un dar divin pentru a regenera omul. Alții îl vor asemăna mai târziu cu Isus. Ce să zic? Am găsit un personaj interesant. Din nou, cred că voi căuta mai multe informații despre el. Fac ce fac și parcă tot nu știu, chiar tot aș vrea să completez. De fapt, acesta ar fi primul pas. Am descoperit omul Epicur. Se zice că ar fi fost mai mult un autodidact. Am avea de învățat, că ar fi scris destul de mult, dar, din păcate, nu e primul caz, operele sale s-au pierdut. Sau, o mare parte din ele. Ar fi rămas 3 scrisori. Una pentru Herodot, nu istoricul, unde vorbește despre fizică. A doua pentru Pitacles, despre fenomenele cerești. Ultima, către Meneceu, despre etică. Aceasta este cea mai cunoscută. Ci că s-ar mai fi păstrat și 40 de maxime capitale și 81 de ziceri sau sentințe descoperite destul de recent la Vatican. De fapt, e destul de greu să se recupereze scrierile de acum câteva sute de ani, de fapt mii de ani. Dragilor, nu vreau să vă încarc cu termeni pompoși sau greu de ținut minte. Încerc să vă spun povești despre oameni interesanți care au adus o schimbare în lumea ideilor, iar Epicur este unul dintre ei. Eu cred că este interesantă privirea lui asupra vieții. E important să nu ne temem de toate aceste probleme care apar în viață, de suferință, de boală, de moarte. Medicii ne spun cât de mult rău ne poate face stresul. Confirmă așadar ideile epicuriene. Nu vom scăpa de dureri, dar vom putea să le controlăm altfel. Orice va trece mai ușor atunci când vom ști cum să primim și să primim. Aia e. Ar fi interesat să putem să ne întâlnim într-o grădină umbroasă, să ne împrietenim, să ne privim în ochi, să ne zâmbim, să comunicăm. Am cam uitat, e adevărat. Și psihologii spun că și asta ar conta. O altă confirmare pentru Epicur. Nimeni nu e singur și toți trebuie din când în când să suferim, ca apoi să putem să apreciem fericirea. Dragilor, luați din viață tot ce este mai bun, mai frumos. Încercați să vă gândiți la binele care va veni, chiar dacă durerea sau răul ne întunecă orizontul. Și asta destul de des.
Dacă toți suntem în această călătorie, hai să nu ne consumăm energia în dorințe inutile, să ne bucurăm de ceea ce avem. Apă, o bucată de pâine, lumina soarelui, prietenii, familia, un petec de cer, un pic de speranță. Ar fi suficient. Voi ce părere aveți? Noapte bună, dragilor! Până data viitoare, aveți grijă de voi. Trăiți, iubiți, fiți fericiți!